Pentru a putea livra imagini care să țină cont de exigențele clienților sau de rigorile personale, trebuie să aveți în vedere mai mulți parametri doriți în fotografie. Mesajul transmis, încadrarea, cromatica imaginii, lumina folosită, tipuri de fotografie realizate în studio, fotografia de portret, fotografia de nud, fotografia de produs, fotografia de modă, fotografierea tradițională a fost dificilă pentru fotografii ce lucrau departe de sediu, precum corespondenți de presă din străinătate, fără acces la facilități de procesare și transmitere. Pentru a ține pasul cu popularitatea crescândă a televiziunii, aceștia au făcut tot posibilul pentru a trimite imaginile lor către ziar mai repede. Fotojurnaliștii trimiși în locații distante trebuiau să-și ia cu ei un mini-laborator foto și un aparat pentru cuplarea la liniile de transmitere a imaginilor. În 1990, compania a prezentat publicului DCS-100, primul aparat de fotografia digital disponibil în comerț. Prețul său ridicat indica o utilizare numai în fotojurnalism și aplicații profesionale, dar încetul cu încetul și ramura digitală a fotografiei a devenit disponibilă în comerț. În decurs de 10 ani, aparatele de fotografia digitale au devenit articole de consum uzuale. La ora actuală, răspândirea lor pe glob a depășit de mult predecesorul lor tradițional, deoarece prețul componentelor electronice scade permanent, iar simultan se îmbunătățește și calitatea imaginilor digitale. Depth of field sau câmp de profunzime reprezintă zona de claritate pe care un obiectiv, în funcție de diafragma și de focala acestuia, poate să o redea clară. Câmpul în care părți din imagine sunt redate clar se numește câmp de profunzime. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013. Investește în oameni.